Economia țării a crescut cu 1,2% în trimestrul al doilea față de primul trimestru și cu 0,3% comparativ cu aceeași perioadă anului trecut. Sunt datele statistice oficiale despre PIB menționate de INS la o lună de la anunțul precedent. O evoluție care arată totuși că economia mai performează, așadar nu a intrat în recesiune, așa cum consideră anumiți analiști. Comerțul, repararea autovehiculelor, transporturi și hotelurile alături de industrie au avut cea mai mare pondere în PIB de 40%. E bine că suntem încă pe linia de plutire, suntem într-o zonă de stagflație din punctul meu de vedere, adică cu o creștere economică aproape de zero, în marja lui 0 și ceva la sută față de anul trecut și din păcate, cu o inflație foarte, foarte ridicată, o inflație de 10%, care probabil luni vom afla că va crește, a crescut în luna anterioară, luna septembrie, iar din această perspectivă, din păcate, toate aceste elemente duc la o erodare puternică a puterii de cumpărare